fiecare an, în cadrul evenimentului Civilizație montană, tradiții, obiceiuri, folclor în munți, în munții Carpați și Bind, în cadrul dialogului român-a-român, ne întâlnim din nou cu prietenii noștri armâni, pe care totdeauna îi primim la Câmpul Lung cu foarte mare plăcere. De data aceasta, evenimentul este dedicat activității și prezenței în Mușcel a marelui pictor Ari Murnu, cu activitate prodigioasă în domeniul artelor grafice, în special gravură, caricatură și artă plastică. El era foarte legat de Mușcel pentru că venea totdeauna vara cu mare plăcere la Câmpul Lung, la Lerești, la Șirnea, în special la drumul Carului, unde își făcuse o căsuță care există și azi, fotografiile ei pot fi văzute în expoziția noastră. Trebuie să vă spun că Ari Murnu era dintr-o veche familie de armâni din orașul Veria, care acum este în Grecia, din Macedonia istorică. Printre altele era și orașul bunicilor noștri. Era fratele George Murnu, cel care a făcut o foarte reușită traducere a Odiseii lui Homer. Legătura lor cu Câmpul Lung a fost pe o perioadă foarte lungă, până prin anii 60, când au făcut căsuța de la Șirnea și în toată această perioadă au imortalizat foarte multe imagini cu munții noștri, cu tradițiile noastre, cu casele din Mușcel, cu costumul popular de Mușcel. Legat de activitatea lui Ari Murnu în grafică, domnul profesor Crăciun de la editura Arți Docente a Universității București a avut inițiativa lansării unui album. O să vă vorbească dânsul mai multe despre acest lucru. Albumul este prezent și pe simezele expoziției noastre. Iar despre activitatea lui George Murnu ne va vorbi domnul Alexandru Gica de la Societatea Culturală a Română. Îl las pe domnul profesor Crăciun să vă spună mai multe lucruri, pentru că dânsul este editorul albumului și cu această ocazie a studiat mai mult despre activitatea lui Ari. Chiar merită aplauze, să știți, Emil Hagi, și nu numai el, întreaga familie, are și o trupă foarte dinamică. Îmi pare rău că n-a pomenit câteva nume din cei care îl ajută de fiecare dată. Este un efort considerabil, de un consum de energie teribil, ceea ce se întâmplă aici. De data, cei mai mulți dintre dumneavoastră, așa e și normal, veniți pentru spectacolul care urmează. Și este de înțeles că e justificat, un spectacol special. Deja suntem la nu știu câta ediție. Însă, de data aceasta, expoziția prezentă în holul acestui centru cultural, haideți să-i spunem centru cultural, așa și este, până la urmă, de
Deci expoziția prezentă aici este o expoziție de standard foarte înalt. Nu știu dacă ați avut răgazul să zăboviți un pic în fața celor expuse. Fie caricaturi, fie grafică. Grafică este și grafică originală de acum 100 de ani. Câteva sunt prezente aici. Însă, opinia mea, cred că și a dumneavoastră, este că o asemenea expoziție este demnă de un loc special care, iată, se consacră din punct de vedere cultural și artistic. Spuneam că este un centru cultural și eu aș zice că este, până la urmă, un centru, chiar un centru cultural al Câmpul, chiar dacă este aici la margine. Iată că s-a transferat o parte din ceea ce se întâmplă în zona centrală a Câmpul Lungului, s-a transformat așa cum trebuie aici la Apa Sărată și deja este un loc care marchează un anumit tip de evenimente. Ceea ce se întâmplă aici de 2 ori pe an și anul acesta de 3 ori, dacă vă aduceți aminte, a mai fost un eveniment între cele două evenimente tradiționale, înseamnă foarte mult. Vă întrebați, probabil, de ce este dedicat, așa cum a spus Emil Hagi, artistului plastic Ari Murnu. Pentru că, așa cum a făcut la fiecare ediție, Emil Hagi caută încă o susținere, încă un pretext, cumva, pentru dialogul român-armân. Și dacă a găsit totdeauna prietenii și colaborări speciale între Popescu Județ, Mușcelean și Arghil Culina, arhitectul celebru armân, sau între Mățăoanu și Culina și Popescu Județ și Nacu Bedivan. Exact, și Nacu Bedivan. Iată că de data aceasta l-a găsit pe Ari Murnu, care pe la 1900 era foarte bun prieten cu Gede Mirea și cu Dede Mirea. Erau membri ai Societății Tinerimea Artistică, au expus de foarte multe ori împreună și, așa cum a spus și Emil Hagi, venea foarte des în această zonă, deci era foarte atașat spațiului Mușcelean. Și acesta a fost un, să zic așa, un motiv suficient de puternic ca să ne concentrăm puțin și să mergem pe urmele lui și mai ales să vedem, să regăsim cea mai importantă parte a operei sale. Pentru că a fost, în primul rând, caricaturist, un portretist foarte important, un grafician foarte important, dar pe lângă asta a fost și un pictor important la începutul secolului 20. De asemenea, poate a uitat să vă spun Emil Hagi, a conceput foarte multe serii de timbre originale, a fost unul dintre cei mai importanți în acest domeniu și bancnote. La cererea Băncii Naționale a desenat foarte multe din bancnotele românești. Acum, referitor la albumul pe care îl pomenea Emil Hagi, s-a întâmplat. Uneori stă sub semnul întâmplării așa aproape miraculoase, ca cu aproximativ o lună de zile, înainte să debuteze întâlnirile noastre și discuțiile noastre pentru acest eveniment, să găsesc un album Murnu, un album de caricaturi, dintr-un tiraj extrem de redus, făcut artizanal, cu caricaturi portret, aș zice eu, ale celor mai importanți
oameni politici, dar și din domeniul social, din sănătate, din învățământ. Un album pe care mi-am propus să-l lansăm cu această ocazie. Un album care a fost inițial realizat artizanal de către un colaborator al lui Murnu. Mă rog, el se numește Nicolae Babocanu. A făcut un tiraj extrem de mic, probabil în jur de 10 exemplare. Câteva dintre ele au rezistat, pe unul l-am găsit eu, altul l-a găsit doamna Mândru în arhiva familiei Murnu. Trebuie să știți că fără spunem, aderarea la acest proiect al doamnei Doina Mândru, ar fi fost foarte greu să se întâmple ceea ce se întâmplă astăzi aici. Și mai mulți dintre dumneavoastră știți cine este doamna Doina Mândru, critic de artă, dar cam de prin anul 2000, dacă nu mă înșel, este directorul Centrului Cultural Palatele Brâncovenești de la Mogoșoaia și în același timp este și moștenitoarea familiei Murnu, inclusiv al celor spirituale. Și dumneavoastră s-a atașat acestui proiect și am cele câteva lucrări originale pe care le vedeți aici sunt din colecția, să spunem așa, din casă de la dumneavoastră. O să mai vedeți cei cărora vă va face plăcere să fiți și mâine la ora 12 la Galeria Arta. O să vedeți o expoziție care cuprinde exclusivitate, pictură și ceva grafică din colecția Murnu. Lucrări foarte vechi, lucrări foarte valoroase. Este o premieră și pentru Galeria Arta și care se cheamă Românii de sub munte. Sunt mai ales peisaje, dar nu numai, sunt și lucrări cu caracter tradițional sau pitoresc și o expoziție care va sta pe simezele Galeriei Arta cel puțin o lună. Deci cei care doresc și au timp să treacă mâine în jurul prânzului de la Galeria Arta, sunteți bineveniți. Acum aș vrea să vă mai citesc câteva lucruri despre acest album care este prefasat de doamna Doina Mândru. Veți întâlni, începând cu caricatura portret. Nu sunt atât de incisive cele mai multe dintre ele, sunt mai puțin corozive, dar începând cu Ferdinand și continuând cu Ionel Brătianu, cu Maiorescu, cu Pepe Carp și așa mai departe, veți întâlni o suită de personaje care au colorat la propriu și la figurat începutul secolului 20. Și iată ce spune doamna Doina Mândru. Imaginile reunite în acest album de caricaturi prezintă chiar figurile publice de prime mărime ale României antebelice, al căror chip apare sub variate ipostaze, mereu recognoscibile ca mărci ale caracterelor, în toată presa vremii sub semnătura lui Ari Murnu. Pornind de la aceste desene, a fost editată, datorită succesului și notorietății de care s-au bucurat, și o serie de cărți poștale ilustrate, în care personajele, prea bine cunoscute altfel, erau de plin identificate prin atribute guvernamentale și nominalizate pentru posteritate. Albumul prezintă adesea doar tipurile șarjate ale personajelor, începând cu prințul moștenitor, continuând cu Tache Ionescu, Pepe Carp, Ionel Brătianu, Alexandru Bădărău,
dar și făptura lor fizică, minusculă ori debordantă, aflată sub șarja vehementă a caricaturii. Umorul plastic al lui Murnu este inspirat de grafica publicitară germană a începutului de secol 20, pe care a cunoscut-o, mă rog, în locurile pe unde a studiat, dar este susținut de o temeinică cerință a desenului, de buna cunoaștere a personajelor și a tehnicilor de explorare și redare a caracterelor. Ca și o bună parte din titlurile semnificative ale editurii Ardocendi, și acest album se găsește la standul din hall. În hall, expoziția mai are o componentă foarte importantă. Este o colecție de reviste Furnica din acea perioadă, revista la care Ari Murnu colabora intens. Eu vă rog să mă credeți că am fost efectiv șocat ca după o săptămână, după debutul discuțiilor noastre cu Emil, cu Marius Marian Șolea, care a fost foarte implicat și care eu cel puțin îi mulțumesc pentru ce a făcut pentru acest eveniment. Emil Hagi să-mi aduc așa un teanc de reviste Furnica. Se mișcă cu o viteză fantastică. Nici noi în București nu reușim așa de repede să le găsim. Ba chiar și bancnote, ba chiar și timbre. E impresionant. Și, nu știu, asta cumva confirmă faptul că și dumneavoastră, iată, prin prezența de aici, confirmați atașamentul față de ceea ce se întâmplă la Apa Sărată, în acest centru cultural. Vă mulțumesc! Să ne spună câteva vorbe despre George Murnu, fratele lui Ari, și trebuie, nu pot să nu menționez că la realizarea expoziției noastre foarte mult ne-a ajutat aportul colegului și prietenului nostru de la Societatea Culturală a Română, Tiberiu Răsădeanu, care ne-a ajutat foarte mult cu procurarea revistelor Furnica, care sunt destul de greu de procurat și foarte rare în ziua de azi. Mulțumesc, Emil. O să încerc să vă vorbesc foarte scurt. Cei doi frați, cel care a fost pictor și caricaturist și ale cărui opere le veți vedea afară, este destul de necunoscut în lumea română. Motivul fiind acela că românii în general selectează emoțional și afectiv pe cei care au făcut ceva pentru lumea română, iar Ari Murnu nu s-a implicat în ceea ce se întâmplă în lumea română. În schimb, fratele lui e un soi de, cum să vă spun, figură emblematică în istoria lumii române de aici din România. Între cei doi frați era o diferență de 13 ani. George Murnu era mai mare cu 13 ani. Aici, în România, știți că există lucrurile acestea, regionalismele astea, Bănățeni, Banatul, Fruncea, Mușcelenii, cei mai demni și așa mai departe. În lumea noastră română, cei din Velia, de unde au crescut cei doi frații, nu sunt chiar născuți în Velia. George Murnu era născut în apropiere și Ari Murnu era născut la Xantin. Velia, locul unde ei au trăit, este celebru în lumea română că este locul din care a ieșit, să zicem așa, pătura intelectuală a românilor. Nu e o întâmplare că cei mai mulți intelectuali provin de acolo, tatăl lui Emil este de acolo. În lumea românească, George Murnu este celebru pentru traducerile Iliadei și ale Odiseei, care sunt socotite de George Cărnescu ca fiind geniale. În expoziție o să vedeți Odiseea tradusă de George Murnu. George Murnu a fost și poet în limba română, însă considerat oarecum un poet mediocru. În schimb, a fost membru al Academiei Române, a fost profesor universitar, a fost directorul Muzeului de Arheologie o vreme, era expert în limbi,
pentru a România a făcut enorm studiind componenta grecească în limba română. A fost istoric, în 1913 a scris o istorie a românilor între secolele 10 și 13, o carte de la a cărei apariție se împlinesc 100 de ani anul acesta. Pentru noi, pentru noi a românii, George Murnu a fost foarte important, fiindcă s-a implicat în viața comunității. Și în 1913, în timpul celor două războaie balcanice, el împreună cu alți doi intelectuali români, Iuliu Valaui și Nicolae Papahagi, au făcut un tur al capitalelor europene pentru a căuta cumva o rezolvare convenabilă pentru problema română. Ei au fost oarecum sprijiniți de statul român, însă, de fapt, statul român i-a lăsat cumva pe cont propriu. Ei au încercat să imagineze, în contextul celor două războaie mondiale, o soluție pentru problema armânească, o soluție care însemna fie crearea unui stat autonom macedonian pentru toate neamurile de acolo, fie eventual alipirea românilor la statul albanez. Asta fiind, în general, și părerea oficialilor români. Lucrurile astea au ieșuat. George Murnu a fost foarte trist că i s-a părut că politicienii români nu au fost deloc corecți față de a români. Și după aceea, în 1919, la Congresul de Pace de la Paris, a fost acolo într-o delegație cu Artiv Culina, cel care a fost celebrat aici, cu Tache Papahagi și cu Nicolae Tacit. Și acolo au susținut o idee mult mai radicală, tocmai probabil din cauza dezamăgirii simțite de ei. Și anume, au cerut pur și simplu crearea unui stat a român independent în zona Filip. Sigur, lucrul ăsta nu s-a întâmplat. George Murnu mai târziu a mai făcut un lucru care probabil că a fost o greșeală. A fost mentorul unui om, Alcibiade Diamandi, care chiar a creat un fel de structură statală a română în 1941-42, undeva în zona Greciei, cu ajutor de la Italia, mai mult. A fost o greșeală, fiindcă după război, în Grecia, a România au avut imaginea de colaboraționiști cu fasciștii. Însă, în memoria noastră colectivă, asta a fost perceput pozitiv, în sensul că era o dovadă de dragoste față de neamul lui. Trebuie să vă spun ceva puțin rușinos pentru el, spre deosebire de celălalt academician român, Teodor Capidan, care a refuzat să coopereze cu comuniștii și a fost exclus din Academie. El a fost mai conciliant și a rămas membru al Academiei Române. Poate și din cauza respectului pentru traducerile excepționale ale Iliadei și Odisei, nu a ajuns în pușcărie, n-a pățit nimic. Și a murit la 89 de ani, în 1957. Aș vrea doar să vă citesc pentru sfârșit o poezie, ca să auziți și cum sună limba română. Cartea lui principală în română, deci în timp ce în limba românească e considerat un poet mediocru, în limba română e considerat un poet clasic. Cartea lui de poezii, Baie de Câmpic Armânesc, este în expoziție aici. Tră armâname. Să-mi armâneari în minută, mași una chicută di bană, o dau trătinii soie în vrută. Cum boațea nu-i una câmbană, ca picurarții turma în gană, smioav de armâname artută. Zveadă că cheametea di păgană, țitut un țearc lilan nimută, se arsare ea di ustață cută, di somnul a lipidată aslană. Si-ți facă bluchii, si se ajută. O, Doamne, barem tinii! Miluiană, n-a lasă soia mea chirută, fă-ni boațea si până câmbană. Și acum o să lăsăm câteva
să-și spună cuvântul său. Vă așteptăm în continuare la Câmpul Lung și vă invităm la spectacolul Român a Români. Vizionare plăcută!